cuvântului pe mai departe și Domnul să lase harul lui peste noi toți. Amin. Mângâiați, mângâiați pe poporul meu, zice Dumnezeul vostru. Vorbiți bine Ierusalimului, slăviți să fie Domnul. Amin. În zile ca acestea avem nevoie de mângâiere. Cum zicea și Apostolul Pavel, Dumnezeu mângâierilor, să vă mângâie. Și numai El poate să mângâie. Ați văzut câte întristări vin în lume și chiar textul din Luca citit mai înainte ne vorbea de o întristare a unei văduve care era așa de mare întristarea ei. Avea o ceartă cu pârâșul ei, probabil cu vecinul ei. Știu eu cu cine anume, nu știu cu cine. Poate că era, cum se întâmplă de multe ori, între rudenii. Nu pot împărți averea cu dreptate, nu pot câte altele, că ea cere dreptate. Să-mi faci dreptate. Dumnezeu a rânduit între oameni judecători, așa cum s-a și reamintit încă de la Moise. Dumnezeu a pus judecători. Judecătorii au această menire să cântăre, să evalueze ce spune unul, ce spune altul și la urma urmii să tragă o concluzie. Concluzia judecătorilor adesea ori nu va fi nici după ce spune cel ce pârăște, nici după ce spune cel vătămat, ci ei de multe ori iau în calcul situația, în ce împrejurări, cum, de ce l-a determinat și așa mai departe. Cel care n-a trecut prin lecții judecătorești, îl judecă brut. Asta e așa, asta e așa. Judecătorul când vine, calculează și poate să spună la un moment dat, nici tu n-ai dreptate, nici tu n-ai dreptate. Că uite, cazul sună așa și așa și așa și ți-l încadrează în niște articole de lege și tu nu poți să zici nimic. Te afli că chiar nu știi ce vorbești, măcar că tu crezi că ai dreptate. Judecătorii sunt puși ca să calculeze. Și Dumnezeu face așa, de multe ori. Ne-aduc aminte de fratele Vasia, de la Vicov. Omul ăsta era și el păstor. Și la un moment dat, doi frați din Vicov s-au certat între ei. Dar s-a certat un pic mai fără obraz. Și a intervenit. El n-a știut ce să aleagă. Ăsta spune așa, ăsta spune așa. Și la un moment dat, cei de lui în minte, e pe unul din ăștia doi și se duce la o soră, bună prorociță. Ieșea prorociile minunat prin ea. Și se duce cu el acolo, aia nu știe cazurile. Când începe și strigă la el, bărbatule, eu voi face așa și așa și pe vrăjmașul tău îl voi face așa și așa și iese de la rugăciune. Ai văzut, frate Vasia, că eu am dreptate. Ăsta dă din cap, nu știu ce să cred, să vedem. A doua zi îl e pe el alalt și se duce la aceeași prorociță. Și când se duce cu el la aceeași prorociță, iasă lucrarea aproape așa.
ăsta vine, no, ai văzut că eu am dreptate. Mă tare să încurcat, mă. Nu știu. Lasă să vedem. Și îl ie după aceea pe primul și se duce cu el la un frate, Iliuță, un proroc, murit el, n-auzea, era surd, bine, și el cu aparate în urechi. Dar când se duce acolo, Duhul Sfânt nu-i dă dreptate, îl mustră și îl umilește și îi spune să se pocăiască și să caute pacea, că de nu va vedea împărăția. Hăi, mă, altceva. Curios, îl ieși pe ălalt în altă zi și îl duce tot acolo la Iliuță. Și pe acela Duhul Sfânt îl mustră, îl îndreaptă și îl îndeamnă să caute pacea. Mă, ce interesant! Vedeți? Judecătorul adevărat nu judecă după dreptatea ta pe care tu crezi că o ai, pe cum nici după dreptatea celuilalt. Judecătorul adevărat, care e Dumnezeu, El judecă în folosul și în interesul mântuirii tale. Când tu zici că ai dreptate, ai putea să te întorni după un colț și să-ți dai singur o palmă, două, ca să înveță mintea ta o lecție că tu ești om cu greșuri și că dreptatea o are numai Dumnezeu. Tu nu poți avea dreptate, numai dacă Dumnezeu ți-o dă. Dreptatea care ți-o dă Dumnezeu e să suferi paguba. Dreptatea pe care ți-o dă Dumnezeu e să nu te cerți. Dreptatea pe care ți-o dă Dumnezeu e să nu te duci la cei din lume să te judeci. Dreptatea pe care ți-o dă Dumnezeu e să te rogi pentru vrăjmașii tăi. Dreptatea pe care ți-o dă Dumnezeu e ca să te smerești și orice vine peste tine să mulțumești lui Dumnezeu în orice vreme. Asta e dreptatea lui Dumnezeu, a judecătorului adevărat. Când ai ieșit din legea asta a judecătorului adevărat, tu poți să zici de 1000 de ori că ai dreptate, că nu o ai. Fiindcă dacă crezi că ai dreptate pe o parte, pe cealaltă parte îți vatăm sufletul și îți scoți porția ta de la raiul lui Dumnezeu. Fiindcă în raiul lui Dumnezeu vor intra cei ce sufere, cei ce sunt capabili să răbde, cei ce sunt capabili să nu învinuiască pe alții, numai pe sine. Ei au intrat în rai. De aceea, judecătorul ăsta nedrept a făcut iarăși o nedreptate, fiindcă el, fără să judece, numai să scape de gura femeii, a zis să-i fac dreptatea, pe cum o fi. Dar el nu cerceta cazul, numai să scape de gura femeii. Ei, la Domnul Iisus i-a prins bine nedreptatea asta lui, fiindcă știe că există un judecător drept care le știe pe toate, dar care face și el câteodată la fel. Nu răspunde când strigi tu, nu-ți răspunde când chemi tu. Tăcerea lui are, de altfel, un răspuns, de-aia tace. Mărească-i să numele. Dar când el răspunde numai la o clasă de oameni. Nu răspunde la toți, numai la o clasă de oameni. Nu va face el dreptate cui? Aleșilor săi,
Ce fac aleșii ăștia? Aleșii ăștia strigă zi și noapte. Nu ca să le facă altă dreptate, ci ca să fie mântuiți și să nu cumva să fie îndepărtați când El vine de la tronul Lui cel mare de judecată, să n-auzim plecați de la mine, ci să auzim în ziua aceea din gura Marelui Judecător, veniți binecuvântați Tatălui, de moșteniți împărăția. Ce mare lucru! Ce bine se potrivește cu prorocia lui Isaia! Mângâiați, mângâiați pe poporul meu! Nu toți câți sunt în adunare poporul Domnului. Sunt unii care așa cred ei sunt a Domnului, dar Domnul nu are nimic cu ei. Am fost într-o adunare și acolo era un frate care așa se ținea el de înalt și de bine în biserică, dar când a vorbit Duhul Sfânt despre el, n-a vorbit deloc bine. Atâta s-o mai mâniat, mă, atâta s-o mai mâniat. Mă, păi de ce te mânii? Faci ca și Cain. Și Cain, când Dumnezeu i-a vorbit și i-a descoperit păcatul, s-a mâniat. Și Dumnezeu îl întreabă, bine faci tu de te mânii? Iona, când a văzut că Dumnezeu nu nimicește Ninive după cum o știut el, că o zis Dumnezeu, el a așteptat, o trecut 40 de zile și Ninive stă în picioare, el se mânie de numai. Și pe el îl întreabă Dumnezeu, bine faci tu de te mânii? Bine și până la moarte. Păi de ce, mă? Păi cum? Stau aici de atâta vreme în zăduful zilei și curcubetele ăsta, probabil o îmbrusture mare, o crescut aici și mi-a ținut umbră cu frunzele lui. Și acum în noaptea asta a murit și ăsta, gata, s-a uscat. Și am amețit, m-a pălit soarele, nu mai pot. Măi, Iona, pe tu la curcubete nu l-ai plantat, nu i-ai cărat apă, nu l-ai făcut tu să crească. Într-o noapte a apărut, într-o noapte a dispărut. Și ție îți pare rău acum așa tare că nu mai ai tu umbră? Adesea oamenii, când au o umbră bună, să adăpostesc sub cineva, sub sprijinul cuiva, să sunt bine, dar umbrele trec, că-s trecătoare. Și tot ceea ce tu te sprijini, trece, că-i trecător. Netrecător îi Domnul. Amin. Glorie Lui. Adăpostește-te acolo lângă El. Și atunci îi explică Dumnezeu și la Iona. Măi, tu te-ai supărat pentru asta. Sunt milă de curcubetele ăsta, l-ai iubit așa de mult că ți-o ținut umbră? Pe mie să nu fie milă de cetatea asta mare, Ninive, în care sunt 1200 de oameni maturi, dar nepricepuți, mă. Afară de atâția copii, afară de vite și animale, puteam să le șterg, dar dacă ei s-au pocăit, dacă ei s-au îmbrăcat în saci și cenușe și n-au mâncat și n-au beut apă 3 zile și 3 nopți, să nu-mi fie milă. Ei au fost răi, mă, dar au avut un moment de întoarcere. Și acel moment de întoarcere la Dumnezeu ne le explică cu alte cuvinte Domnul Iisus în pilda cu judecătorul.
Dacă noi ne pocăim și ne întoarcem la Dumnezeu cu post, cu rugăciune și cu plâns, zicea prorocul, Dumnezeu îi milos, Dumnezeu îi bun, Dumnezeu își arată dragostea. Am trecut prin necazuri și am trecut și prin ultimul ăsta năcaz cu biserica, dar acum cuvântul lui Dumnezeu strigă, mângâiați, mângâiați pe poporul meu. Cu ce să vă mângâiem? Cu ce anume? Noi suntem puși de Domnul să vă vestim mângâierile Lui, să vă vestim harul Lui, să vă vestim îndurarea lui Dumnezeu. Și astăzi e un moment a îndurării, e un moment a binecuvântărilor, e un moment în care pentru fiecare din cei prezenți vă strigă cuvântul lui Dumnezeu de aici mângâiere și vorbiți-i de bine, nu vă vorbiți de rău, nu tot iscodiți povești, că așa-o fi, că așa-a fost, ca măi, vorbiți de bine. Vorbirea de bine aduce sănătate ție și celui ce te aude. Vorbirea de rău impresionează pe mulți, dar într-un mod negativ, care îl sperie, care îl întristează, care îi așterne inima într-o tăcere, într-o criză, dacă vreți. Am avut ocazia zilele trecute să vină cineva la mine cu problemele lui, cu apăsul lui, dar pe lângă toate acestea, cu o stare de îngrijorare de viitor. Doamne, ce va mai fi? Doamne, păi ce să fie, măi? Ce să fie? Nevasta lui Luther, când el agoniza de frică ce se va întâmpla, până când nu mai mâncat și-o stat bolnav în pat, aia se gândește cum să-l scot eu din sărită pe omul ăsta. Și într-o zi se îmbracă toată în negru și vine și deschide geamurile repede și strigă, o murit Dumnezeu, o murit Dumnezeu, uite-te pe străzi, uite, o murit Dumnezeu. Dar Luther de pe pat, tu femeie, ce vorbești tu, doar Dumnezeu nu moare. Păi dacă Dumnezeu nu moare, tu de ce te tânguiești de moartea acei? Scoală-te, mă, și fii viteaz! Slăvit să fie Domnul! Așa că, în orice împrejurare, nu lăsați tânguirea, nu lăsați gândurile care vin să vă apesă, să vă îngrijoreze, ca și cum de tine ar depinde situația adunării sau altceva. Nu, mă! Dumnezeu nu moare, Dumnezeu trăiește, Dumnezeu e viu, Dumnezeu ne îngrijește. N-ați citit aici cuvântul sfânt a Domnului? El, ca un păstor, își ia mieii pe braț, îi duce la sânul lui și grijește cu drag de oile care alăptează. Mărească-i să numele! Păi Dumnezeu este păstorul, a Lui să fie slava. Nu trebuie tu să porți grijă, nu trebuie tu să te oftici, nu trebuie tu să înșiri povești. Nu, mă, toate astea nu-ți folosesc. Știi ce-ți folosește? Și-o zis Iisus, să te rogi zi și noapte și să crezi că Dumnezeu e pe tron. El scrie psalmistul,
și când cu potopul, el era pe tron. Mărească-i să numele. Pe tot așa, când a fost cu Sodoma și Gomora, el era pe tron. În orice împrejurare, el nu are umbră de mutare. El acolo stă. A lui să fie slava. Și de acolo coordonează tot pământul. Apoi biserica lui nu va coordona. Apoi biserica lui nu va fi îngrijită de el. Apoi biserica lui va fi uitată. Intră Dumnezeu în criză cu ceva? Niciodată. Mărească-i să numele. Fiți tari, îmbărbătați-vă unii pe alții și îndemnați-vă la vorbe bune, la fapte bune, la credință, la dragoste, la unitate, cum a strigat și Duhul Sfânt. Și Domnul Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți cu o inimă, cu un suflet, cu un gând, împreună să slujim pe Domnul. Și să ne rugăm de acum cu tărie ca Dumnezeu să-l țină cu puterea sa, să-i dea înțelepciune și pricepere în conducerea bisericii pe mai departe la fratele Andrei. Dumnezeu să-l binecuvinteze. Să vă rugați pentru sora, nevasta lui, pentru copilași, ca să aibă liniște în familie și liniște în Sfânta Biserică, ca tot ce lucrează să lucre cu îndemânare, cu curăție de inimă și cu atragere, cu drag. Mărit să fie Domnul! Pe restul, oricine dorește să slujească Domnului, poate să-și găsească loc în dărnicii, în cântări, în misiuni. Măi, atâta de lucru este. Ai putea ști engleză, ai putea să o iei pe stradă, pe fiecare om pe care îl întâlnești, să-i spui zâmbind 2-3 vorbe despre Domnul Iisus. Și numai vei vedea că cineva vrea să afle mai multe. Unde te duci? La ce biserică? Cum e acolo? Și tu îl poftești, vine, vede. Și Dumnezeu poate lucra la mântuire. Mărească-să Domnul! Toți avem de lucru. Pe niciunul Dumnezeu nu ne-a lăsat încă în pensie. Nici pe mine, nici pe alții mai bătrâni ca mine. Dumnezeu să ne ajute în toate. Amin.